Vă salut! A fi educat financiar presupune în egală măsură să fim informați legat de ultimile mișcări ale pieței de capital, dar și să cunoaștem teoria și istoria ca să înțelegem de ce suntem și cum am ajuns aici. Așa cum spuneam în episoadele anterioare, putem ajunge independenți financiar doar prin cunoaștere. Am ca scop ridicarea conștiinței individuale și implicit al nivelului de trai din România, pentru că nivelul nostru este mult mai jos decât unde am putea fi. Fiecare trader sau investitor are obligația să-și facă propriile studii și să caute informații relevante pentru activitatea pe care o desfășoară în piața financiară. Sunt Cătălin Iamandi și voi face o scurtă analiză de piață valabilă pe 6 noiembrie 2023, înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Sentimentul pieței este bullish în proporție de 62%. Poziționarea pieței financiare, raportată la media de 200 de zile, este sub medie 64,8% și deasupra mediei 35,2%. Rata dobânzilor de politică monetară este în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Concluzia analizei este că ne aflăm într-un regim de restrângere a masei monetare prin stagnări ale dobânzilor la niveluri destul de ridicate și retrageri de capital, adică quantitative tightening. Prețul companiilor s-a apreciat față de analiza trecută și optimismul din piață a mai scăzut. Astăzi voi detalia o teorie de bază care ne va ajuta să înțelegem piața de capital. Este vorba de teoria fundației solide, care susține că un portofoliu de acțiuni sau un bun imobiliar este strâns legat de valoarea intrinsecă a acestuia. Această valoare se poate stabili printr-o analiză a condițiilor actuale și a perspectivelor viitoare. Atunci când prețurile pieței coboară sau depășesc această fundație solidă a valorii intrinsece, se ivește o oportunitate de cumpărare sau de vânzare, fiindcă această fluctuație va fi în cele din urmă corectată. Asta susține teoria. Este vorba despre o comparație între prețul pieței și fundația solidă a valorii lui. În cartea The Theory of Investment Value, John Burr Williams susține că valoarea intrinsecă a unei acțiuni este egală cu valoarea actualizată a tuturor dividendelor viitoare. Teoria arată că valoarea unei acțiuni ar trebui să se bazeze pe fluxul câștigurilor pe care o firmă le va putea distribui pe viitor, sub formă de dividende sau răscumpărări de acțiuni. Cu cât dividendele actuale și rata lor de creștere sunt mai mari, cu atât valoarea acțiunilor este mai ridicată. De asemenea, în cartea Security Analysis, Benjamin Graham și David Dodd promovează ideea că, practic, managementul investițiilor solide constă în cumpărarea titlurilor de valoare al cărui preț este temporar sub valoarea lor intrinsecă și vânzarea celor al cărui preț este temporar prea mare. Un adept important al acestei teorii este Warren Buffett, care a obținut un record investițional legendar, fiind numit înțeleptul din Omaha. Aștept cu interes comentariile voastre. Ce părere aveți despre teoria fundației solide? Voi continua cu alte episoade pentru playlistul de finanțe pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în acest domeniu. Mulțumiri membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate de a înțelege mai mult. Apăsați pe clopoțel pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Mulțumesc frumos că ați rămas până la finalul videoclipului și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja. O zi plăcută!